mai dedic această piesă fiului meu. Ora 11 e astăzi, ora 11. Știu că ar fi trebuit să ne trezim la 9 ca să ne respectăm programul de somn la ora 12, dar mami s-a culcat aseară la ora 2, că nu mai termină cu o curățenie și cu o ordine și cu... Aoleu! Aoleu! Mini-mi, mini-mi, mă mănânci? Mă mănânci? Inima mea, dragostea mea, prințul meu și frumosul meu, și dragostea mea și totul meu. Unii pleci totul meu. Curmonosul, curmonosul, curmonosul. Da, deci aseară iar am stat până la ora 2 ca să fac curat. Am pus luminițele, bradul, deci era așa totul parcă prea superb în casă, dar alte chestii care să iau pe creier. Și ne-am trezit pe la vreo 9 și l-am păcălit să mai dormim o leacă până la 10 jumate. Și am dormit până la 10 jumate. Și acum e 11, trebuie să mă lăsat un pic, că mă urmă Cătălina pe cameră. Și acum să vedem că urmă să fac o cafeluță, să beau ceva și astăzi este zi de beauty, că de seară am petrecerea de Crăciun. Aș vrea să mă vopsesc, nu știu ce să mă îmbrac, n-am vopsea. Ce papă băiatul acolo? Papă salată de vinete cu roșii. Yummy, ce bunătate! Bravo! E bună, dar nu prea, ascultăm colinde și o mănânc așa. Erau și fetele pe aici. La un moment dat, dar au plecat, văd că. Asta e salata lui de vinete, asta e salata noastră de vinete. A lui are, mă rog, vinete, ceapă și smântână. A noastră are maioneză. Deci m-am apucat să spăl la mână, auzi? Ia uite aici ligheanul. Deci, am zis că unii pun eu 4 rufe acolo la programul minim. De 15 minute consumă și 70 de litri de apă și, mă rog, așa, zic, hai să le dau la mână. Astea celelalte mai deschise la culoare le-am pus la spălat la 3 ore. Să-ți ia petele bine de piele. Nu am mai spălat de mult la mână, de foarte mult. Să zici că speli un tricouaș așa, merge. Dar cât am spălat eu astea aici, serios, dacă nu cred că tot apă am consumat sau hai, 40-50 litri am consumat. Nu știu, dar nu le ghenaj de asta, dar le-am clătit de 2 ori, că tot mai curs așa, că tot mai nu știu ce. Deci nu-i pont cu spălatul la mâine. La mână. Plus nu mai zic acum că nu stoarse așa de bine. Și automat la uscătură o să le ia mai mult timp să se usuce. Uite, uite. Fetelor, Gaila, ce faceți, mă, acolo, mă? Mă, ce faceți acolo? Erau aici în ușă. Ce faceți, mă? Ruf, ruf. Ruf, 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 ruf. Da, iubita lui mama. Gaila, hai vin la mama, hai. Hai vin încoa. Hai că te-am mânghiat mai devreme, dar te mai mânghi odată. Hai, șșș, dași că doarme Elias. Dași că doarme Elias. Hai, Gaila, hai vin încoa. Gata, închid ușa că taci din gură. Bună dimineața, dar cine s-a trezit aici? O dulceață? S-a trezit dulceața? Dulceața curmănoasă? S-a trezit?
Uite pe asta cu sunetii și o folosim aici jos și o bătea așa să se aprindă ca aia de sus, de asta nu se aprinde. Ce faci, mami? Unde te duci? Hai, cum te dai jos din pat? Ia să vedem, cum te-a învățat mama? Cum te-a învățat mama? Cum te dai jos din pat? Ia să vedem noi. Ia să vedem. Ai grijă sau te duci în nas? Hai că-ți mai arăt încă o dată, bine? Eu mi-am pregătit ținuta pentru petrecerea de Crăciun, pantaloni negri cu sclipici, o cămașă neagră și sacul roșu, că suntem în tematică. Aș mai vrea ceva așa, o decorațiune, ceva de Crăciun pe mine, dar nu am. Mă, cum te-ai pus tu, mă, acolo, că eu am să te mănânc pe tine, mă! Mă, eu am să te mănânc pe tine, mă, dulceață mică, dulceață! Dulceață de copil tu ești. Tu ești o dulceață de bebeluș. Alintat. Așa, aș vrea să mă vopsesc, dar nu am vopsea, adică altă vopsea, am vopsea numărul 10, gri, așa, acum, parcă m-aș face, parcă nu. Deci mi-am pregătit ținuta, i-am pregătit lui Elias băgăjelul și vreau să mai pregătesc haine pentru noi, dar s-a trezit Elias și nu mai am timp. I-am spălat, i-am pus o mașină de haine și una, acum și trebuie să iau până născător, sper să o suci până plecăm, dacă nu să rămân acolo născător și restrâng eu când vin. Îi dau de papa acum lui, mănânc și eu o șaorma burrito din aia de care am mâncat aseară. Da, vreau să-l firesc pe Elias, dar eu mănânc șaorma care a rămas ieri. Și Elias mănâncă, i-am făcut o leac de piept de pui cu dovlegel la grillul ăla. Și am dat și niște pufuleți și am dat și niște din astea perișoare, de astea, cum se cheamă, căluște. Am mâncat din toate câte puțin. Na, eu îl înțeleg cu dinții ăștia că nu are așa poftă. Uitați-l pe prințul meu! Uitați-l pe prințul meu cum dă mâncarea pe jos, că a făcut o zvoltă de jos pe covorul ăla, l-ai predestinat să fii murdărit! Să fii murdărit! Elias! Mami! Ia arată ce ai în guriță, că o guriță plină! O guriță plină, tu ai gurița plină! Cât papă băiatul ăsta acolo? Cât papă băiatul ăla acolo? Ce ai în guriță? Ai mai înghețit? Bagi acum? Așa, bravo! Acum ați bunit găluștile. Na, dar ce șmecher ești. Stai ca șmecherul? Stai ca șmecherul? Măi, eu te mănânc pe tine. Măi, eu te mănânc pe tine. Te mănânc. Pun degetul. Hello! Hello! Suntem cu Dubița la ea și am venit. Hello, mami! Hello, iubitul nostru! Cum ai stat în scoică? Ai dormit tot drumul ca șeful? Ne pregătim să ajung și eu la petrecerea de Crăciun, să-l lăsăm pe Elias cu bunicul. Stă cu bunicul. Da, mă, iubitul! Au, poliția! Am început lucrările. Ce faci tu acolo? Am făcut ceva? Nu știu dacă o făcut sau ar vrea sau... Am făcut acolo? Aici am făcut? Am ajuns aici, poate, frumos, socializează.